M-am săturat să schimb la roșii. Am avut acești dăunători foarte puternic dezvoltați și uitați așa, am schimbat toată vara, toată primăvara, toată vara la roșii. M-am săturat, bine că am avut răsad, că altfel intram în sărăcie, vorba aia, nici bani nu mai aveam să mai cumpăr răsad. Uite cum trebuia să fie. Să fie frumoase, înflorite, așa. Uite ca asta, cu 2 etaje. Are un etaj, 2. Trebuie să iau 2-3 bondari, să-i prind și să-i bag aici în solar, să le polenizeze. Dacă nu, văd eu, mă pun cu ciumagul pe ele și trebuie să facă rod. Hai, spor la grădinărit. Ăștia le iau să le dau la găini, că sunt bune.